Bună ziua! Bună ziua! Ai venit aici la Busur. Ce este aici la Busur astăzi? Aici e ziua bisericii Macedonia. În această slujbă acum aici la... Limba românească. Tu ești român? De unde Eu ești? sunt român, am stat sub Miros, în Suboicea, comuna Svilajnac. El este multe satul românesc în Svilan, lângă Svilană. Lângă Svilajnac este Suboița, este Proșăț, este Buboa, Macioțu și este 30% români care trăiesc în comună, în Svilajnac. Aveți mai vreo biserică în comuna lui Svilajnac? Românească, biserica românească. Numai aici la Buboa și avem batută cruce la Proșăț. La bătută. Da. Iată și către Ciupria și încolo este satul românesc. Comuna Ciupria. Aha. Da. Ea o să fie și centru de cultură acolo, nu Da. o să facă și o să fie literatură în limba românească. Centrul Cultura România de pe Valea Moravei. Aha. Eu sunt și așa președinte Asociației a Comunității România de pe Valea Moravei și Timok. Aha. Da, bun, voi cătați de voi ce treabă să aveți și biserici și școală în limba voastră. Tot. În urmă cu 2 ani am făcut cerere de 5 copii care părinții s-a pus semnătură de limba românească. Mie mi s-a permitat, a venit la adresa mea, la fiul meu, mi-a permitat numai limba valacă. Nu se scrie, numai se vorbește. Și a întrebat pe domnul Demi ce să facem, deci a zis de cum să nu luați, nu lăsați copiii numai limba să învețe în școală. Acum, cum poate vreun să spună de limba vlaha, tu ai scris de limba română, cum ai? Eu am mir, dar m-am anunțat aia ca o vocație, cunoaște legea. Care v-am schimbat aia, nu știi? Cred că directorul școlii. În școală, ei merg în școală în Sedlare. Da, Sedlare sub Sedlare. Sedlare s-a sârbesc. Da, așa e cum centru pentru școala din Subotica Brancu. Aha, centru, aha. A voi... Până clasa 4 e în Subotica, clasa 8 e în Sedlare. Matca lui școala din Subotica. Dar care cucezați că pe Ustavu lui Sârbie voi aveți pravo să scrieți în limba care voi vreați. Cum ai vrut să schimbe limba română să pună altă limbă? Cum ai? Spun că părinții a dat semnătură că vreau numai limba românească. Nu limba valacă, limba românească. De ce voi nu trimiteți la Ministerul de Prospetă ce probleme aveți? Nu spuneți lor, să scrieți lor. Eu am dat comentariul ăsta lui Demici, deci că avocații așa cum merge aia, să facă direct la Ministerul pentru Învățământ. Da. Că ceva noi... Voi să scrieți toți părinții care ați scris de limba română, să scrieți că nu aveți pravă să învețeți limba voastră. Da, eu cred că s-a dus și cu directul i-a speriat pe părinți că îi punea de afară, de la muncă, una alta și lumea n-a necucea să meargă în tribunal. A făcut frică la oamenii prin satul românești. Da, băgați spaimă. Aia multe... Eu cred că și acum când fie alegerile așa pentru minorități, de acum, în perioada 6, când se în septembrie. Da. Eu cred că tot așa să meargă de la casă la casă să bage spaimă. Lista românească, un statul, că eu sunt de lista români, nu votați numai pe lista valachilor. Și Subotica am act din anul 1930, că scrie românii, nu scrie vlachii. Dacă noi nu facem diferență între aia, numai valachii trebuie să vorbească limba română, nu limba valacă. Da, limba valacă nu există. Că noi limba noastră, nici când n-am spus noi nici vlașii, vorbim vlașiași. Că eu m-am mutat de la secretar general pentru România din diaspora, Cristof Sandu Timok, când era viu, zice, valaci îi se spune pentru primul episcop care a venit în Tesalia, în țara românească, l-a chemat Vasile Valahu. De atunci s-a pus numirea lui țara românească Vlașca. În Valachia. A fost țara românească odată, românii și... A fost capitala Târgoviș, n-a fost București. Eu mulți oameni de la Zloci am făcut cu ei interviu, povestea cu mine așa românească și pe urmă când termină vorba cu mine, ei zic să trăiască țara românească. Vezi că ei
încă atunci i-au auzit, da, auzit în cap, da. Da, în cap, nu. Da, deci că sunt români, ei nu sunt slavi sârbi. Da, da, da. Noi sunt romani, noi trăgem de la romani, de la latini. Da, aveți ăștia alții, povărească că nici noi sârbi și avem noi cu sârbi. Nu. N-avem nică cu slavii. Dar nici un sârb n-a învățat limba românească. Vezi că puțini astea care învață limba românească. Da, Noi da, învățăm că trebuie să învățăm pentru școală. Obligați, pentru limba noastră, pentru poporul să trăim cu ei în comun. Ba da, în comună, da. Oamenii mora să facă razlică și državljanstvo și narodnost. Da, da, eu am aici un act, dacă ce interesează, asta act e acum scris proaspăt de la sârbi. Mie aici eu să arăt, îmi cer scuze că trebuie să-mi pun ochelarii, moșul am bătrânit, 64 ani. Mie vezi ce scrie aici, Anca Trailovici a decetat pe zi, când a decetat pe 29/4/2013. Și scrie aici, cetățenie sârbă, naționalitatea sau grupa etnică română, credința ortodoxă. Asta nu e minciună. Asta act comunal, act al statului. Deci, aici, e filmat acum. Dar constrângem e, Stambila. E, vezi, Stambila, dâns, domn Zdravie Sioainăț. Da. Da, eu n-am scris asta. Da. Păi aici înainte mulți oameni n-ar știu să vorbească nici cât limba sârbă. Numai limba română. Da, multe bunică, eu vorbesc cu ea se bătrâne, nu înțelege nimica. Faci că vorbea copiii românești, nu știa baba. Și când s-a dus la obstine, la spital, ei ar... Au avut translator, Da, care a schimbat limba lor, a schimbat din limba sârbă și vorbesc ei. Da. Și lor îmi schimbă din limba sârbă în limba română să înțeleagă. Da. A avut translator la comună, la tribunal. Mulți oameni n-ar merge la școală, pe urmă ar început la școală. Da. Mulți bunici n-ar merge la școală, nici cât. Limba s-a păstrat din grai, din moș, tramor și încolo. Până n-a fost școli. Când a ajuns școli, atunci ei total ne-a sărbizat. Ne-a coborât de la Trăilescu, ne-a pus Trăilovici. Da. Mult a schimbat. De la Crăjan a făcut Crăjanovici. Să fie și Crăjă în românește. Da. Это Floranovici. Flora Petic trebuie să fie. Da. Deci a vrut să ne sărbizat. Crăciunovici. De la Bojici. Și are vieză cu Sârbia. Nimic. Crăciun e vorba românească, nu e vorba sârbească. Pe noi să ne slavizească. În loc ce zice, românii vrea să romanizează pe valachi. Pe valachi se romanizează mult. Noi sunt români, noi zicem că zice noi vrem să fim români. Cum să fim români, că noi sunt români. Că noi, și de ce noi în limba noastră? Noi sunt români. Da, noi între noi vorbim de unde ești, din Suboi, sau tu ești român. Nimeni nu tu ești vlac. Vezi acum ce fac, zic că noi vorbim vlășeaște. Noi nici când în limba noastră n-am zis vlășeaște. Nici când aia limba, nici când n-a existat. Și pre oameni zic că se-i blauță. Vezi ce slucenie fac de noi. Nici un om nu capătă buletin, pașaport de la poreclă. Pe mine în sat mă cunosc ca Giură. În buletin nu scrie niciun Giură. Eu odată trebuie să mă duc la poliție, zic, lasă-mi pașaport în Giură, nume de Giură. Da. Măi așa o să spun lui românii noștri din Sârbia. Pot să spun să nu aibă frică, să se declară aia și i-a dat Dumnezeu și l-a făcut mama lui ca român. Și e mai mare bucurie să fie aia și ești pe pământul ăsta. Există ca români, de la romani, de la rimljani. Și sârbii n-a tradus ca lumea. În Sârbia trebuie să fie rimljani, a nu romani. Rimljani. Noi între noi zicem romani sau români. Atât se poruncesc toți românii de la Valea Moravii până la Valea Timocului și în toată Serbia unde trăiesc români. Hai să fiți cu sănătate, să trăiți mulți buni. Să trăiți Dumnezeu să vă ajute. Trăiți.